Colegiul Agricol și de Industrie Alimentară Vasile Adamachi, situat în Copou, Alea Mihail Sadoveanu, numărul 41, are titlul de colegiu din anul 2010. A obținut diploma de excelență acordată de Camera Senatului din Parlamentul României în 2015, iar din 2017 este școală europeană. Aceste titluri reprezintă recunoașterea rezultatelor tuturor profesorilor școlii, dar și a elevilor. Ați avut ocazia să auziți lucruri pozitive, atât din ziare, cât și prin intermediul televiziunii, despre activitățile derulate în numeroase proiecte naționale și europene. Școala oferă cămin și cantină pentru elevii din mediul rural și o bursă specială din partea școlii, pe lângă cele oferite prin diferite programe naționale. Salut tuturor! Numele meu este Ariana. Mi-ar plăcea să vă spun bine ați venit în colegiul nostru din toamna acestui an. Momentan condițiile nu ne permit, dar sper că situația se va schimba până în toamnă. Și aș vrea cu mare drag să vă urez succes la examenul de evaluare națională. Vi-l prezint pe colegul meu Cosmin, omul din spatele camerei. Împreună cu el vom arăta imagini din viața colegiului. Și visul meu nu are limite, zboară peste tot, gândește limpede. Mă îndrumă după cum îmi pun în minte toate gândurile. Să fac totul ca la carte, să rup rândurile. Că poate azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel. Trage de mine caracterul meu de fier. Că baie ploaie, vând niciun curcubeu, dar ci că toate astea doar în capul meu. Și zice du-te, nu mai sta, tu chiar nu vezi cât ai întârziat deja. Aruncă-ți toate visele într-o geantă și pleacă. Grăbește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii, îți poți imagina că lumea e a ta și în plus poți să sari sus, sus, sus. Și poate îți dau totul peste cap, că poate fac doar lucruri care îmi plac. Poate nu mă îmbrac la costum, poate nu spun minciuni. Sunt liber să fiu stăpân pe ce fac și ce spun, știi? Nimic nu mai e la fel. Copilăria s-a maturizat sever. S-a lovit până acum de fel de oameni de păreri, în tipuri de caracter. Și văd cum unii stau degeaba, frate, sunt mulți. Dar văd și alții care luptă încercând să mute munți. Oameni care au ceva de spus, oameni care vor să ajungă tot mai sus. Ai mei, n-au avut habar. Cât de sus, cât de sus, cât de sus, cât de sus pot eu să sar. Acum că nu mai am nimic de ascuns, pot să mă duc tot mai sus. Ai mei, n-au avut habar. Cât de sus, cât de sus, cât de sus, cât de sus pot eu să sar. Acum că nu. Anul acesta vă puteți înscrie la liceu la unul dintre următoarele profile: industrie alimentară, protecția mediului și agricultură ecologică. Dacă optați pentru învățământul profesional, aveți următoarele profile: primul fiind mecanic auto, al doilea mecanic agricol, al treilea brutar patiser, iar al patrulea horticultură. Ar trebui să lăsăm prejudecățile deoparte și să realizăm că dacă vrem să învățăm, învățăm oriunde.